Diana Ciobanu, sunt avocat în Barul București și astăzi am fost jurat al competiției Let's Talk About Youth de la Focșani. Cel mai mult la discursurile adolescenților de gimnaziu pe care i-am ascultat astăzi, mi-a plăcut și m-a impresionat emoția lor, apropierea lor de comunitate. Am auzit niște probleme foarte înrădăcinate în orașul în care ne aflăm și mi s-a părut surprinzător să văd cât de treji sunt tinerii din ziua de astăzi. Mi se pare extraordinar de valoroasă experiența pentru ei. Cred că îi face să se uite un pic mai mult în jur sau, dacă nu mai mult, cel puțin cu mai multă atenție, să-și pună niște întrebări despre lucrurile pe care le văd zi de zi, să le problematizeze și să încerce să găsească singuri soluții la ceea ce identifică ca fiind probleme în comunitatea lor. Asta e un atu pentru un viitor adult de succes.